Haideți să vă arăt cum mi-am luat o mașină de tuns soi cu 10% reducere. Am intrat pe toolselectric.ro. Aici am scris în bara de căutare tuns. Și mi-au apărut mai multe produse, însă eu l-am ales pe acesta. Am adăugat în coș. Am dat finalizează comandă. Aici mi-am trecut numărul de telefon pentru contact, nume, prenume, județul și localitatea unde trebuie să ajungă coletul. Iar aici, la cod reducere, am pus CRIS 10. Am dat aplică și